Salutare toată lumea, eu sunt Gundar și bine v-am găsit la un nou episod la primul meu episod din Minecraft. Asta cred că vreau să fiu un info video. Am uitat să mănânc, frate. Asta ești tu? What? Mă ratează. Gata. Hai să te luat pe la spate, că e la fără. Ai luat-o? Eu l-am luat. Nu mai pot spune de aici, îți vine să crezi. O pus eu sau care urcă? Bă, am mă la bău. M-am dă unul în mine. Mamă, nu-l văd. Ai grijă că ai un musafir pe lângă tine. L-ai văzut? Uite, ăsta e hacker. Uitați ce hacker e. Uite că nu poți da în el. Uite că nu poți. Trebuie să fii spre capul lui, minunat. Am ținut bea care. Hai că l-am omorât. M-a omorât el. Mă fac witch. Bă, el m-a omorât pe mine și eu pe el. Îți dai seama ce șmecherie? Eu l-am omorât pe el și el pe mine. Mi-am dat slowness eu. Te-ai făcut-o la? Nu, am făcut witch. Wow, witch. Bă, ai grijă că poate îmi dai și mie. Nu, că vreau să-mi dau sonorul mai încet. Așa. Te-a omorât pe tine. Eu las focul. L-am omorât pe ăla care te-a omorât pe tine. Trebuie să nu faci nimic ăsta. Eu mă duc la el în spate așa el se dea cu focul în mine. Ok, dacă știi. This Sparta. Nu știi că am fire resistant infinit. Dar nu-mi place focul, cum se vede pe ecran. Particulele alea. Nebunesc. Unde ești? Pe castel sus? Urc. Sunt În băscări. spatele tău. Sunt în fața ta acum. Da, știu. Stai aici, stai cu shift-ul. De ce? Dar tu ai... Băi! Stai că-mi bag nocfalul. Bă, stai, vreau puțin să mă filmez să-ți arăt ceva. Iate, stai puțin, să mă duc în partea asta. Să-ți arăt o șmecherie. Nu uita că n-am zis că zici unde despre. Vreau să mă sting. Să-ți arăt o șmecherie. Ia, filmează-mă. Mă filmezi? Da, te filmez, că te filmez. Ia uite-te la mine. This is Sparta! Hai, mamă! Ce faci? Cum ai făcut asta? Moment de lac sau ce, Doamne, iartă-mă? Șmecherie, șmecane. Nu! Mamă, că eu mor pe ăștia, ești nebuna, ca? Bă, pe ce l-ai bă? Aici e vent, bă! Aici e vent! E vent cu oameni, bă! Da, Ia-te și pe tine, îmi venea să mă te și pe tine la Doile-i vedere. moartea. A? Doile-i moartea. Uite-l! Mă, țărane, nu știi de ce ne tăii, mă! Nu știi de ce ne tăii, mă! Ăștia nu știu până nu dau damage cu fire-ul. Puteți să trage cu fire în mine sau? Ăla-i prost la cap, bă! Bă, lasă-mă că e nu, bă! Lasă că las cu 2 HP și după moare. Așa, unul. Hai sus la castel să mai facem un This in Sparta. Tu faci tu că eu... Ai, mama, asta e de mădă. Cum, frate, să fii de mădă? Îți cumperi. Nu știu cât costă cumpăratul. 13, 20. Hai să-i dau slowness. Hai, Doamne! Tu. Dă-i cu fulgere, bă! O las eu! Bă, eu te-am lăsat pe tine în pace, eu să dăm vârf la castel. Și eu zic să te grăbești, că vreau un This in Sparta mai repede, că văd că e un țăran jos. Și nu vreau să mă omoare. Regele lui NATO! Amore. Da. Pyro, că te cu bine cu Pyro, așa rău, destul de bine cu Pyro. Bă, dacă mă aud urât să-mi zici. Dar nu te auzi urât, te auzi destul de bine. Nu chiar. Să puțin că am rugușit de-aia. Care este cu ploaia, bă? Nu știu. Nu știu de asta. Hai că vreau să mai filmăm. Bă, eu pot să-i... Ți-arăt cum poți să-i lovesc pe aia de jos? Cu flint and steel-ul. Ai, mamă, ia, e ca mea, ia. Te văd. Te ajut? Da. Hai că mă duc după țăran. Da, mă, că vine la tine pe scări. Bă, vine la mine pe Sky, mă? Pe scări. Dă-i cu foc, că urc și eu acum și eu sunt anti-protect. Eu am protection. Hai, vină. Vină cu a. O venit, o urcat?
Nu, mă, nu, te văd. Hai, urcă sus. Urcă sus până nu ții bătaie. Unde-i, mă, ăla, mă? Acum urcă, stai că urcă. A, uite, ia-uite-l, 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 bă, băiat. Stai în spate, bă, stai în spate, bă. Stai puțin în spate. Uite, Dizzy Sparta! Ăla e omorât? Da? Vine altul, pultă-mă dând. Lasă-mă pe mine. Nu, că știu că tu ai strategii, dar... Bă, ai grijă. Unde-i, mă, ăla? Gata, ieși afară din casă. Lăsă acolo la ușă, nu știu ce. Bă, vezi cum a venit? Uite-l, ia-uite-l pe băiat. Sunt 3. În ce-mi place este de 3. Am venit, mă, în coamă. Ca la survival games, mă. Hai, fură! Ca la survival games, mă. Cine obi să ăștia, frate. M-am cum dă țăranul. Ai, frate, vreau un flint. Vreau flintul. Bă, l-am omorât. Am omorât și full diamond, bă. Îți dai seama ce bun-s? Ți-a picat armura? Nu. Mamă, că problemă. Vino să mă aperi și tu. Dacă sar de aici sunt mort. Bag. Nu știu, coboară pe scări ca om civilizat. Civilizat. Dizzy Sparta, măi, Thor. L-am omorât pe Thor, bă, ești nebun. Mamă. Eu cobor pe aici, pe la sistemul ăsta de parcurs. No, câți de ani? No. Bă, Edi. Zic eu cum să-i omor pe ea mai șmecher. Cum? Să te învârți pe lângă ei, că nu te servă. Uite pe ăsta, m-am sărit în cap la el. Mă, îl văzuși? Da, bă, ce văzui. Hai, Dizzy Sparta, mă. Lasă-mă ia. Băi, Lasă-mă plecă, ia. mă, de aici. Mă, țăranie, mă, plecă, mă, de aici, nu te... Încă una și încă una, fără număr, fără... L-am omorât, l-am Hai, omorât. bă. Vrachilul. Ia monei. Nu. Ia, câți monei am? Cât ai? 168. Eu am Hai. 60. De ăsta. Da. Tot l-am omorât. Da, nu, el l-a omorât. Da. Ai avut și tu noroc. Bară, fână, doar să-mi dau fly. De ce nu pot să-mi dau fly? Eu pot, că mă dau afară pe server. Mă, uite pe Olaf. Hai, mă, era să spor kill-uri. Mama, slowness. Sau cum se numește. Hai în castel, bă. Să-i dăm mai multe șanse, bă. Ia uite pe ăsta, stă acolo, Gigel, el. What the fuck, ce Gigel? Bă, Gigel, vină încoa, bă, e Gigel. Bă, Gigel, vină în casă. Hai că te las pe tine să-l omori. Hai, mă dau slowness. Aha, perfect. Hai că l urmăresc pe băiat. Băiatul nu scapă din ținte. Băiatule, vine să la o bere. Ce mi-ai dat foc? 3. I-am dat la băiat niște, cum să zice, niște... Iar mi-ai dat foc. Hai, lasă-mă pe mine, mă. De piroman. Bă, te bagi și ce-o fi tu, mă. Te bagi și tot, te bagi toate chiturile. Hai, frate. Dă-i, Timerul cu bunica. Joc. Și ăsta-i Pyro, bă. Și? Și ăsta-i Pyro, știi? Mă gândeam să-i dau foc. E țăranul n-ai. Mamă, frate, ce hacker. Bă, frate, cum să sincer nu știu ce ne dau. L-a luat. L-ai luat, bravo. N-a pus să mă bag, nu-mi place focul ăsta pe ecran, să vezi. Hai să stingem. Pe cine eu mă duc la... Ce am pe armură? Protecție 3. Îmi iau pantalon de diamond, când o să fie? Da, cât costă un pantalon de diamond? 13, nu știu. Ia, monei. Mai dau încă o dată monei. Mamă, dacă sar cu pyro, uite ce faci. Faci foc. Vino încoa, bă, vino încoa. Nu mai e nimeni, decât noi doi. Faci noi de PvP? Da, hai. Mai sunt 2 aici, mai sunt 3 aici. Hai că hai să încinze amorsire, hai, veniți! Veniți, mă, la bătaie! Hai, băieți! Veniți, mă! Aolo! Sărania naibii cu poison-ul! Dar nu, că mi-am luat... Uite, bă! Da, i-am dat foc! Ce aici stau? Da, nu mai dau! Ce hacker! Așa, frate, stai să mă învoare! Atunci vreau să-i dau o bucată. Hai că zboară cu fly până la el? Da.
Da, nu, dă-mi un boost. Uite-l, uite-l. A, mă, ia, frate. Aoleo, țăranul naibii. Nu mai apropie de Jumătate ea. de inimă, frate, jumătate de inimă. Mamă. Dă. Cred că ne luăm bătaia amândoi. A. Pe mine nu mă mai lua. Bagă-te în râul lui Ozana. Atât. Țăranul. Dar ce prost e ăsta, Doamne. Bă, spiromen și dă cu foc în mine. Bă, ai văzut prost ca asta, mă? Bă, prima că m-am înconjurat ăștia, bă. Dacă vine și Edi. Au, ce doamne iartă-mă dă foc în jurul meu? Unde ești? Adu la mine. Du-te pe ăla, bă. Eu sunt ăsta încăldut. Du-te pe ăla. Călduratule. Eu sunt centrala de aici. Sunt centrala. În caz de vreți să știu. Ah! Bagă-te, bă! Te-a prins-o, băiatul. Aoleu, ce mă enervează bulgării. Bravo. Gata, m-am murit. Băi, băieți. Băieți, vă spun eu cine e bossul, mă? Eu sunt cel mai boss. Ia uite-l. Câte kill-uri ai? Yes, like a boss, bitch. Ce n-avea, că nu... Uite, hai jaca sârbă, hai jaca, hai să zică bunica Steo. Hai mie fratelul, bă. A, nu, că veni spre... A, iar. Vrea să fac un kill sârba. Oi, mamă, ia-te, bă! Oi, what the fuck? Oi, ia-te. Lasă-mă pe mine, lasă-mă pe mine, că vă ocup de tot. Nu mai am supe, perfect. Mamă, să-ți dă TP sau ce face? Ce să... O, asta cum se face invizibil? Explică-mi. Mersi, bă, mi-ai lăsat pe ăla mai prost. Mersi. Edi! Mă, lasă-mă și mie, nu mai finesi. Bine, hai că-ți las următorul kill. Dacă nu mă grăbesc. Dacă e piroversatul pe el. Fuck, doamne. Uite. Oi, cum se face invizibil asta? Eu mă înconjur de foc. Vină la mine, tata. Ce? L-ai omorât, bă, nu vezi? Ba nu, tu l-ai omorât. Tot l-am omorât. Aha, iată-l. What the fuck? Aha. Uhu. Yes! Ce faci, mă? Vete. Ia uite pe asta. Asta e pyro. Nu dea cu focul, că asta e pyro. Știi? Da, asta e pyro. Dă-i și tu, ajută-mă, dă cu foc în mine. Nu-i dau, nu știu ce se face. Bă, vreau să zic ceva la abonații tăi. Poți să zic ceva la abonații tăi? Ce? Poți să zic ceva la abonații mei? La tăi? Pardon, am încurcat și eu. Poți să zic ceva? What? Ai văzut? Ați văzut? Clar că pe serverul ăsta sunt hacker. Deci am pe video că ăsta e hacker. O să și iei banii la ce video o să fie urcat. Hai! Bă, nu da în mine! O să trimit video prin Skype. Și am uitat să vă spun că Skype-ul meu și al lui Răzvan să fie lăsat în comentarii, în secțiunea de comentarii și vă rog fain să dați un like. Și să dați cerere de prietenire pe Skype, De nu? pe Skype, dacă vreți să jucați și Minecraft, orice. jucați pe Cactus Craft și vreți să jucați cu noi, veniți aici. Apropo, dacă vreți, Uite, ai văzut, mă? dacă vreți scula mea, pe ce naibii, mă, că-mi bag joie cu ce naibii. Ori facem treaba, ori nu noi facem. Ce naibii? Cum ai viteza aia? What, bă? Ce hecare e ăsta, bă, mâncaia-și gurița? Că vreau și eu ăsta. Care mă atâta școate asta pe episod? Bă, dă-l încolo, bă. Ne auzim și data viitoare și vă rog Bă, mai filmează, bă. și vă rog frumos să lăsați un like. Hai, bye bye!